Bună ziua și bună seara tuturor cetățenilor din Omansă. Zilele locale sunt tot mai aproape. Crima misterioasă continuă pe străzile Omansei. Și ce se mai întâmplă chiar acum? Aflăm chiar la Corela TV. Vești cutremurătoare pentru cetățeni. Calul continuă să mișune în libertate și este însetat de sânge, după cum puteți vedea în următoarele imagini. După publicarea imaginilor, autorul filmărilor a fost ucis chiar în timpul declarației de presă. Ok, camera pe autofocus, mă duc până la baie și eu revin cu întrebări. Nu te auzi de aia, Sofia, chedicar, nu știu. Bă, ce pula mea, unde e ăsta? Stai! Dar totuși, cum ne putem apăra de o astfel de creatură? Ei bine, ne spune chiar domnul Izbin Ciobu, un vânător de entități calificat. Deci, domnule Izbin, dumneavoastră am înțeles că ați mai întâlnit asemenea fenomene. Da, știu foarte multe despre foarte multe subiecte. Sunt, cum s-ar zice, în cercuri de intelectuali. Sunt informat. Țin să menționez că domnul Izbin este foarte emoționat. Oamenii ar trebui să se teamă de această apariție sporită a fictiziilor în lumea în care ne înconjoară sau ar trebui să ne adaptăm cum am făcut până acum? Știți cum se spune? Unde dai și unde crapă. Dacă la magazin apar magazine în magazin, te gândești care e rostul, nu care e cauza. Țin să menționez că domnul Izbin este și un om al metaforelor. Mă scuzați, nu cred că înseamnă nimic ce ați spus mai devreme. Nu înseamnă nimic, dar nu vrei să-mi suși tu mie, lasă-mă să mă... Ce să-i fac? Nu să-ți Corela, că vei că ăsta știe, că nu știu ce să fac acum. Ce pula mea să-l mai întreb pe ăsta? Nu vezi că deja bate câmpii? Oamenii au nevoie. Ăsta este unde a plecat. Habar n-am să văd. Ce s-a întâmplat? Ce s-a auzit? E rău, mă, cu copilul nu e problemă, rău. Asta e și ei umblă noapte ca nebunii să mur eu. Am tras în ei, îți dai seama că am tras, că sor o parte, nu văd, nu-mi dau seama, noapte, om, creatură, drac, ce-o fi, eu trag, știi, așa, asta e deviza mea de viață, nu, acum, toată viața să te bați cu monstru. Bă, tu ești normal, bă, ăsta s-a dus și a omorât, bă, o mamă cu un copil, pula mea, asta nu vede noaptea, nu știu după ce-o crezut că trage. Am auzit eu de că ăsta că face treburi, că ăsta s-a crede el la vânător, ăsta e care are port armă, pula mea, ăsta e de la scăpat de la nebuni. Păi și de ce căcat îl om interviu? Am zis Corela că poate iasă ceva amuzant, că ăsta are povești alea cu ursul, de alea inventat, dar sună fain, știi? Criptizii ca criptizii, dacă m-am bătut cu ursul, m-a ologit, am un picior de lemn și o mână de cristal, Doamne ferește, să-ți povestesc acum. Mulțumim, domnilor colegi, pentru acest interviu de mare ajutor. Între timp, tensiunile cresc între Cănuță, om sucit, și Coriandru Matei. Coriandru inițiind un jurământ de tăcere până când Cănuță, om sucit, moare. Să vedem cum decurge până acum acest protest. De ce îi vreți răul lui Cănuță, om sucit? Și cât o zis că stă așa? Până să omoară Cănuță. Deosebit. O să revenim mai încolo să vedem cum evoluează situația. Oare vorbește? Până atunci vă invităm să vizionați puțin alături de copiii dumneavoastră ce se mai difuzează în ziua de astăzi pe Mickey Mouse, singurul post de desene acreditat de Ochișor Studios. Astăzi, la Mickey Mouse, începe Moș Lulu și Dumnezeu. Oare ce mai pun la căle, domnule? E timpul să vedem. Mai repede se arată Dumnezeu decât să mi se arate pensia. Asta așa e.
Publicitate. Ești furios pe Mihăiță? Ce prost ești! Dezlănțuie. Blestemul faraonului. Publicitate. Fetelor! Sunt Antimanu, jucăria vieții tale! Cu cablu? Doar tragi de cablu și vezi sunetele! Dăm lapte, bani, dăm bluze, înjură pe mata și cu asta dăm copii! Și la doar $600 și 99 de bani românești puteți să primiți setul complet Păpușa Tantimami. Conține păpușă cu cap detașabil, nou lapte lact, premiul în cutie și țigări. Țigările sunt destinate părinților sau copiilor foarte curajoși. Ce frumos! Știri actuale, un om este călcat de mașină chiar acum. Oprește-mă mașina! Păi dacă știi că îl calcă mașina, puteai să, nu știu, să-l avertizezi. Ce prost ești! Rupeți-i careva mâna. Bă, poftim ce? Bă, nu pune mâna pe mine! Așa o zis șeful! Bă, lasă-l! Publicitate. Omul ești nu-ți ghini. Scoală și te uită în ghini. Scoală, scoală și privește. Câtă lume te jalești, câtă lume te jalești. Apoi am aflat de chiar și o cantitate mică de este suficientă pentru fixarea. Acum mă pot bucura din nou de ceea ce îmi place. Zilele locale se pun pe foc ca și grătarele. Artiști populari precum Gică de la Oradea, singurul cântăreț care cântă cu gura încleștată, ne va bucura cu un concert de 6 minute de proporții. Să vedem cum se desfășoară pregătirile pentru zilele locale. La zilele umanței s-au adunat toți gospodarii pentru a încinge un grătar și o voie bună pentru ziua cea mare. Mulți artiști anticipați se pregătesc încă de astăzi pentru o prestație impecabilă. Bă, și cu asta vreți să veniți în fața lumea, acum, fără supărare? Supăr eu una acum a devenit sunetist surd, băgă-mi-o și pula în Dumnezeu, mă te mine! Ia-mă, Doamne, de Aveam 14 ani. Fratele meu nu ieșea din casă. Nu avea voie singur în omanță. Așa că m-am dus eu să-i cumpăr o jucărie pe care a văzut-o la televizor de ziua lui, să-i fac o bucurie. Acolo am simțit pentru prima dată teama de a mai interacționa cu cineva. Mama avea dreptate. Omanță nu e un loc pentru copii. Vânzătorul părea ars pe față, iar magazinul mirosea mucegai. Omul abia că își deschidea gura, dar totuși vorbea perfect. M-am speriat și am fugit. Tot ce mai țin minte este un sunet de sticlă spartă. A aruncat cu casă de marcat după mine. A doua zi, magazinul a fost demolat. Nici astăzi nu știu dacă am visat sau chiar așa. Cine a pus mizeria aia de casetă? V-am zis să o rupeți în pula mea!
Au fost din greșeală. Din greșeală. Îmi trebuie colegi noi. Publicitate. Imaginile de mai devreme au avut un iz ironic. Nimeni nu a murit. Porcu înțelept, mă, mai înțelept, știi? Băi, omă, băi, zi ceva, bă, zi o înțelepciune acolo. Bă, nu ia cât mi-a pus tu ce... Bravo, bă, bravo lui, e înțelept, bă, știe ăsta, cum nu știu mulți. Domn Cadar, bucătar și medic, ne recomandă. Vă recomand să mâncați friptură de purcel cu smântâne și usturoi. Sau muștar în loc de usturoi în caz de gagici, dar vedeți să ne lăsați grele din mâncare, nu te știți voi. Intervenție umoristică, memoria lui Domn Covaci. N-a apucat să zică niciodată gluma în direct, o zicem noi. Eu am râs. Asta mai denotă și că nu suntem străini de umor și glume. Ei bine, sper că v-am bucurat și eu m-am bucurat să vă mai văd încă o dată și vă așteptăm la zilele locale. Noapte bună! O zis ceva? O toșit.